prea sfântă picioară, Maica lui Hristos Domnul și Dumnezeul nostru, ascultă suspinele noastre, cele din adâncul inimilor. Caută din înălțimea cerurilor pe noi, cei ce cu credință și cu dragoste ne închinăm, prea curate icoane tale celui păcătoare de minuni. Că iată, tulburați de grijile vieții și cufundați în păcate, privind la chipul tău și ca și cum ai fi de față, îți aduce în rugăciunile noastre. Caută din cer și ne mântuiește de toată reaua întâmplare, de orice boală și primejdie și de toată mântuiala Duhului celui rău. Păzește-ne tari, în credință, să nu ne clatine furtunile acestei luni, că n-avem alt ajutor și altă mijlocitoare, nici mângâiere, ci numai pe tine, Maica tuturor scârbiților și a celor împovărați de greutățile și necazurile acestei vieți. Ajută-ne nouă, neputincioșilor, alină durerile și scârbele noastre, pe cei rătăciți, povățuiește-i la calea cea dreaptă, care duce la mântuire, vindecă inimile noastre cele bolnave și mântuiește pe cei deznădăjduiți. Dăruiește-ne nouă, ca să trăim restul vieții noastre în pace și într-o pocăință. Despărși creștinezi de pe parte, iar la înfricoșătoarea judecată a Fiului Tău și Dumnezeului nostru, fii nouă mijlocitoare, ca să fim socotiți într-o cei de-a dreapta Sa, ca întotdeauna să te cântăm și să te slăbim ca pe bună apărătoare a neamului creștinesc, împreună cu cei ce bine au plăcut lui Dumnezeu în vecii vecilor. Amin.